locuința, hrana și vestimentația. Ce vom face astăzi? Vom analiza ce locuințe și cum se construiau casele în trecut. Vom descoperi din ce era compusă hrana strămoșilor noștri. Vom evidenția ce rol juca pe timpuri vestimentația oamenilor. Locuință. Primele locuințe folosite de oameni erau temporare și mobile, reflectând stilul de viață normal de tipul vânător-culegător. Materialele ușor transportabile, cum ar fi pielea animalelor, oasele, lemnele, lutul și mnămolul, au constituit principalele materiale de construcție. Evoluția locuinței omului, de la bordei la zgârienori, locuință rustică tradițională, locuințe moderne, urbane, netradiționale. Locuințele la sat și la oraș. Harta locuințelor tradiționale în spațiul românesc. Casa de locuit tradițională este construită pentru a servi 1, 2, 3 generații, după care moștenitorii o înlocuiesc cu o altă mai modernă, mai performantă, corespunzătoare timpurilor noi. Aspectul unor case, odată cu dezvoltarea societății, a suferit schimbări. Cea mai mare și frumoasă odaie în casa tradițională țărănească se numește Casa Mare. Case cu nas. În diferite zone, locuințele construiau din diverse materiale: lemn, lut, pământ, cărămidă sau piatră. Tradițiile de la un sat la altul se deosebeau. Țăranii adesea alergau să amestece lut cu paie și să confecționeze lampaci, chirpici din lut. Fie lipeau cu acest amestec din lut și paie pereții ridicați din stâlpi din lemn uniți între ei cu o împletitură de nuielele care formau o carcasă a viitoarei case. Confecționarea chirpicilor, lampacilor din lut. Locuințele din chirpici sunt considerate cele mai sănătoase, lutul și paiele, fiind materiale ecologice care oferă un mediu interior confortabil și sănătos. Case cu ochi. Mărimea locuințelor, forma, cât și materialele de construcție folosite pentru construcția casei spuneau multe despre proprietarii casei. Pătura socială, starea lui materială, regiunea de origine a stăpânului casei, dacă păstrează și respectă tradițiile locului, cât e de gospodar și creativ, etc. Acoperișurile caselor se acopereau cu paie, stuf, șindrelă, oale de lut, scânduri de lemn, țiglu ceramică, șist, plăci subțiri de rocă, mai târziu tablă sau țiglă metalică, ardezie, etc. De exemplu, țăranii foloseau mai mult paile și stufuri, iar bogații oale de lut la acoperirea casei. Bordei. Locuința săpată în pământ sau în piatră era cea mai economică și simplă formă de locuință. Bordeiul, cufundat sub pământ, era înlocuit în veacurile trecute de cei mai săraci oameni. Nota bene. Locuința tradițională este parte a patrimoniului cultural
care ajută să ne cunoaștem trecutul. Locuințele sunt parte a culturii tradiționale a unui popor și demonstrează cultura, obiceiurile, dar și nivelul de dezvoltare a civilizației de la o epocă la alta. Unele locuințe, clădiri mari sau case mici sunt adevărate capodopere arhitecturale, devenind monumente istorice care trebuie protejate. Domesticirea animalelor și culesul plantelor, pămășoarelor sălbatice, selectarea celor mai roditoare, au dus treptat la trecerea omului de la rolurile de vânător și de culegător. Agricultor, care se ocupă mai mult cu creșterea animalelor și păsărilor domestice, prelucrarea pământului și recoltarea plantelor. Oamenii se ocupau de cultivarea plantelor chiar și în epoca de piatră. La început culegeau ceea ce le oferea natura: fructe, frunze, semințe, rădăcini, ciuperci. Apoi a început să se dezvolte agricultura primitivă. Semănau și recoltau. Materialele istorice amintesc de cultivarea grâului, orzului și meniului în Dacia. Despre birul, impozitul mare de grâu plătit de diferite popoare, cucerite de unii regi și împărați. Pe parcurs, bucatele din carne apăreau mărar pe masa omului simplu. Cea mai populară și accesibilă formă de mâncare erau plăcintele din grâu și diferite turte coapte din făină. În Imperiul Roman, rația alimentară zilnică a soldaților cuprindea grâu, sare. De aici vine substantivul salariu. Vin, oțet, carne proaspătă și sărată. Pizza este un termen latin apărut în secolul al XIX-lea, care înseamnă pâine plată. Mulți consideră că pizza a apărut în Italia, dar acesta își are originile în Grecia antică. Se prepara o pâine în formă rotundă ce purta numele de pita, ci că prima pizza ar fi apărut pe vremea lui Darius cel Mare, atunci când soldații făceau blatul de pita, îl întindeau pe scuturile metalice și punea ce găseau: mirodenii, ierburi, brânză, măsline, etc. Pita era un aliment popular mai ales în rândul săracilor, care optau pentru o mâncare ieftină, ușor de făcut și gustoasă. Cu timpul, oamenii au început să adauge și alte ingrediente înainte de a băga totul la cuptor. Chiar și marginile mai groase ale pizzei au o istorie. Acestea erau făcute cu scopul de a permite săracilor să mănânce bucățele, apucând de aceste margini, fără a fi o problemă faptul că au mâinile murdare. O nouă etapă în alimentația europenilor a început odată cu descoperirile geografice. Cartoful, porumbul, dovleacul, ardeiul și roșiile au fost aduse și au devenit parte a dietei zilnice doar în secolul al XVI-lea. Morcovii sunt cunoscuți și consumați în alimentație de 4000 de ani. Până în secolul al XVI-lea era considerat drept delicatesă. Abia în secolul al XVII-lea au început a fi cultivați de europeni și a apărut unul dintre cele mai bune soiuri. După mări și țări au fost aduse pe parcurs și alte plante și animale sau păsări care au devenit parte a hranei europenilor. Castravetele,
vânătaia ridică ceaiul și multe condimente și mirodenii. De exemplu, piperul și vanilia au fost aduse din Asia. Pe parcursul anilor, alimentația s-a diversificat. Din America în Europa au fost aduși curcanii și nutriile, din Africa, bibilica, etc. Fiecare popor și-a dezvoltat bucatele sale tradiționale. Unele bucate sunt originale și se pregătesc doar într-o anumită zonă. Alte bucate au fost împrumutate de alte popoare și adaptate. Sarmalele au fost preluate de la turci, care s-au inspirat de la hindușii din India. Colțunașii sunt preluați de la slavi, care la rândul lor le-au împrumutat de la popoare asiatice. Bucătăria românească îmbină preparate din diverse culturi, păstrând totuși aromele specifice, moștenite încă din cele mai vechi timpuri. Deci, nenumărate feluri de mâncare au fost transmise din generație în generație. Românii au împrumutat de-a lungul vremii rețete și ingrediente de la vecinii lor germani, unguri, bulgari, sârbi, având și influențele otomane, grecești și slave. Vestimentația. Primele haine ale omului preistoric erau confecționate din piei și blănurile animalelor vânate. Haina demonstra statutul, apartenența socială, diferența socială. Îmbrăcămintea era confecționată din lână, cândepă, bumbac, mătase, majoritatea de culoare naturală, nevopsite. Dintre tehnicile de țesut pentru îmbrăcăminte se foloseau cele simple, țesutul în 2 sau 4 ițe, simplu. Culorile, un privilegiu doar pentru elita societății. Conform obiceiurilor moldovenești din secolul al XVI-lea, țăranii și locuitorii orașelor erau obligați de a respecta utilizarea vestimentației tradiționale, fiind strict interzis împrumutul hainelor turcești sau ale altor popoare. În trecut, fetele de la 10-12 ani se învăța obligatoriu a broda, a țeste. Pânza se țesea și la orașe. La început, țesători era doar bărbații. Portul popular, vestimentație care păstrează semnele originale al tradițiilor fiecărui popor în parte. Vestimentația tradițională, buletin de identitate, neoficial, nescris. Anumite meserii, ocupații, presupuneau un anumit stil de vestimentație. Așa a apărut pentru mai multe profesii vestimentația specifică, uniforma. După o perioadă de uitare și ignorare, în ultimii 30 de ani, se revine la tradițiile noastre din trecut. Activ se promovează interesul pentru portul nostru național, pentru metodele vechi de altă dată de construcție a locuințelor sau a gătitului de bucate tradiționale. Nota bene: monumentele istorice, locuințele tradiționale țărănești, bucătăria și portul popular sunt componente ale patrimoniului nostru național. Este necesar să păstrăm, să protejăm și să promovăm originalitatea tradițiilor.